În premieră pentru România post-revoluționară, un fost șef de stat a ajuns locatar la bloc. Evacuat din imobilul pus la dispoziția familiei sale de Rea PPS, Traian Băsescu se va muta curând în locuința pe care și-a cumpărat-o din fonduri proprii. Este vorba de un apartament de câteva sute de mii de euro, situat în unul din cartierele bune ale capitalei. Vecinii nu par impresionați de perspectiva de a împărți același imobil cu cel care a condus destinele țării timp de 8 ani. După săptămâni de căutări pe repede înainte, fostul președinte Traian Băsescu și-a găsit casă. A cumpărat un apartament aflat într-un complex rezidențial din sectorul 1 al capitalei. Informația a fost confirmată chiar de dezvoltatori. Suntem onorați de alegerea făcută a domnului președinte Băsescu de a cumpăra ultimul dintre cele 520 de apartamente construite deja. Vecinii nu par impresionați de perspectiva de a împărți același imobil cu cel care a condus destinele țării timp de 10 ani. O să fiți vecină cu el. Se pare că chiar vecină. Crede, nu știm scara exact. Am stat lângă Ceaușescu și totul n-a fost. Nu e nicio importanță ce personalitate. Pentru mine sunt aceiași oameni. Nu mi se pare wow că vine aici. V-a plăcut de el? Da. Da, adică chiar mi-a plăcut. A fost un om mai drept. Am aflat și noi de curând că o să fim vecini cu domnul Băsescu. O să fim ca orice alți vecini, adică să ne înțelegem bine, să ne salutăm și să sperăm că o să fie în continuare o comunitate frumoasă aici. Prețurile pentru un apartament cu 2 camere în acest complex pornesc de la 100.000 de euro. Un imobil similar cu cel cumpărat de fostul șef al statului ajunge să coste aici și peste 500.000 de euro. De altfel, proprietatea îndeplinește principalele criterii enumerate de Traian Băsescu, în momentul în care a povestit că se află în căutarea unei locuințe. Ar trebui să nu fie izolat de lume, că suntem oameni de 70 de ani, să avem magazine în apropiere, o piață, o stație de metrou. Traian Băsescu trebuia să elibereze vila de protocol pusă la dispoziție de statul român după ce instanța supremă a decis că actualul europarlamentar a fost colaborator al securității comuniste. A ignorat însă în mod repetat termenele care i-au fost comunicate de reprezentanții Rea PPS.